având în vedere ordinul viceprim-ministrului, ministrul afacerilor interne, pentru eficientizarea acțiunilor de control la centrele rezidențiale destinate persoanelor vârstnice, centrele rezidențiale destinate persoanelor adulte cu dizabilități și cele destinate copiilor, sub coordonarea prefectului județului Daniel Marian Țiclea, au fost demarate în județul Buzău acțiuni de control și verificare a tuturor acestor centre. Verificările au fost cerute după ce în spațiul public a fost dezbătut subiectul neregulilor constatate în căminele de bătrâni din voluntari. Primele verificări au fost realizate la căminele din Aldeni și Pârscov. Principalul obiectiv din punctul meu de vedere este verificarea respectării demnității omului care este beneficiar al acestor servicii. Eu, ca prefect astăzi aici, stând de vorbă cu beneficiarii, m-am uitat să văd dacă arată oameni hrăniți, să văd dacă au sau nu au escare, să văd dacă sunt oameni îngrijiți din punct de vedere al igienei și să verific dacă condițiile ce le sunt oferite sunt aproape de respectarea demnității umane. Recunosc că am venit cu inima strânsă. Alegerea celor două locații de astăzi s-a făcut la recomandarea instituțiilor. Am venit astăzi cu toate instituțiile cu atribuții în acest domeniu. Fiecare își face treaba pe linia lui, dar eu personal am vrut să văd cu ochii mei dacă și care este situația aici. Și ce ați găsit astăzi? Pot fi de acord că atunci când este anunțat un control, și cred că de 3-4 zile tot domeniul ăsta este într-o agitație, pot fi de acord că se poate da o mână de var, se pot schimba lenjerii sau poate chiar beneficiarii pot primi niște haine curate și noi. Dar tot așa spun că ne-am fi dat seama imediat. Nu poți face un beneficiar să arate mai hrănit în 3 zile. Nu-i poți face brațul să arate tonifiat sau normal în 3 zile. Dacă în tot județul Buzău am constatat ceea ce am văzut eu astăzi aici, aș ieși extrem de sigur pe mine și a spune că în Buzău beneficiarii acestor servicii sunt respectați și le este respectată demnitatea. Am văzut azi aici cantine decente, am văzut spații îngrijite, am văzut linoleu schimbat în toate camerele, am văzut spații aerisite, am văzut oameni cu probleme grave, că de-aia sunt aici, că altfel nu erau aici, dar a căror demnitate este respectată. Vreau să precizez că n-am fost până astăzi la acest cămin, n-am cunoscut până astăzi oamenii de aici, poate cu excepția domnului primar Mârzea, cu care am interacționat de 20 de ani. Și încă o dată, concluzia care plec astăzi de aici este că dacă în județul Buzău așa ar arăta lucrurile, eu aș fi liniștit. Și cred în fața lui Dumnezeu că aș putea afirma că demnitatea beneficiarului este respectată. La dispoziția prefectului județului s-au constituit echipe mixte de control, formate din reprezentanți ai instituției prefectului, DSP, DSVSA, OPC, ITM, ISU și IPJ. Căminul de bătrân de la Aldeni a fost scena unui episod similar celui de astăzi de la voluntari, după ce Fundația Centrul de Resurse Juridice scotea la iveală în anul 2014 grave abateri referitoare la modul în care erau tratați beneficiarii serviciilor de asistență socială. În februarie 2014, Centrul de Resurse Juridice a sesizat parchetul de pe lângă Tribunalul Buzău referitor la abuzurile pe care personalul din Căminul de Vârstnici și Adulți cu Dizabilități Aldeni, județul Buzău, le aplica beneficiarilor acestui centru. Abuzurile au ajuns la cunoștința experților CRJ în urma a două vizite de monitorizare efectuate în noiembrie 2013 și februarie 2014, constatându-se condiții materiale precare, agresiune asupra beneficiarilor, neacordarea tratamentelor medicale, încălcări ale vieții private și decese cauzate de lipsa de îngrijire. Vizibil emoționat, prefectul județului Buzău a declarat că a aflat recent despre situația din trecut de la Aldeni. Eu nu știu cum era acum 7 ani sau 9 ani, recunosc că seară, când am venit din traseu, am fost toată ziua în județ, m-am documentat și am citit despre ce a fost în urmă cu ceva timp aici. Și când astăzi, la 8:30, colegii mi-au propus să începem de aici, recunosc că am venit cu inima strânsă și colegii de la cabinet încercau să mă facă să zâmbesc. Mă bucur că s-a infirmat. Aveți lacrimi în ochi.
Controalele vor continua pe tot parcursul săptămânii și vor viza toate unitățile de ocrotire socială existente în județul Buzău.